Ce faci așa? E de la lanț. Dar ține el și așa, îi mai dau cu vaselină înainte și ține. Și dacă nu ține? Ce faci, Chiștoc? Mergem să luăm pantofi. De la Andu pentru ziua ta. Uite, uite, că tu, dacă nu vrei să mergi de scuz la școală. Nu câți bani ți-a dat mai? Mi-a dat banii pentru tenis. Dar cât? Cât costă tenisii? Păi și ce să-ți fac eu, mă? De unde era să știu că o să primesc 2 de drept? Poate în cealaltă cutie. Femeia care a luat era din Grăbenișu. Trebuie să iau pantofi. Te-ai pierdut? Nu, merg la Grebenișu. Dar să știi că e mult de mers până acolo. Știu unde e, nu-i departe. Dacă vine Andu în țară, nu o să pot să joc fotbal cu el, că n-am pantofi. Mergi cu mine până la Grebenișu? Știți unde e Grebenișu? Care ești acolo? Mama mi-a zis să nu mă întorc fără pantofi. Tu știi drumul spre casa ta? Tu de unde ești? Acum nu o să-ți mai fie frică de nimic. Ție nu ți-e frică niciodată? Nu, cum să fie frică? Ți-e frică de mamă. E, mi-e frică.